O să vă arăt, cum v-am zis în videoclipul trecut, ferma mea și casa de lângă. Casa asta v-am mai arătat-o în episodul 1. Ăsta este episodul al 2-lea. Bun. Eu am aici o mică livadă și aici mergem spre asta de coteț. Bun. Aici am avut niște animale. Aici am avut niște rațe care au fugit. Și aici niște găinușe care au murit, da. Și o să am, la final, o să am o surpriză pentru voi. Bun. Hai să vă arăt și casa bunicii mele. Așa arată casa bunicii mele. Acum am intrat. Aici e o mică fereastră. Aici este holul, dormitorul bunicii mele. Aici este bucătăria și baia. Evident, am făcut duș modern, ca să nu fie în urmă. Bun. Acum vă arăt casa cea mai nouă. Aici am un jacuzzi. Mai mult aici e o zonă de relaxare. Aici este casa nouă. Uitați. Și haideți să mergem la parter. Bun, aici este în reparații. Aici este zona bucătăriei. Bun, aici e țeava de gaze, dar încă n-am făcut-o, că este în reparații. Cred că mâine, poimâine o să încep. Aici e zona unde, ca un fel de cămăruță, să vă zic. Și da. Aici este zona de living, unde aici trebuie doar să mai mobilăm. Am făcut și lustră de asta modernă. De-aia e în reparații casa. Bun, să mergem la etajul 2. Apropo, casa asta nu are masardă ca a mea. Aici este patul. Aici am pus o noptieră și televizor. Bun, aici este o sticlă care e ca un fel de balustradă, doar că eu am pus-o din tavan până jos ca să ne asigurăm să nu cădem. Aici este șifonierul. Tocmai ce am renovat casa asta. Bun, aici este baia. Aici este dușul cel modern și afară avem un jacuzzi. Și aici, ca să nu mai pun geamuri, am pus așa niște gratii ca să fie și așa ca un fel de aerisire. Bun. Acum să mergem pe balcon. Deci uitați-vă și voi ce priveliște frumoasă. Am și piscină afară. Ziceți voi de nu e cea mai frumoasă casă. Și uitați, am luat balustradă de-astea neagră ca să fie modern. Bun, acolo este satul unde o să ne ducem acum. Bun, v-am arătat casa și acum să ne ducem în sat. Vă plac scările care le-am făcut. Să scrieți în comentarii dacă vreți și voi tutorial cum să faceți casa aceasta.
Bun, acum o să ne ducem în sat. Bun, acum o să mergem în sat. Și nu uitați că dacă vă faceți casa aceasta, trebuie să aveți aici sub pământ un generator pentru casă, o cutie de gaze și multe centrale. Pentru că casa aia e ca un fel de vilă. Și uitați ce acoperiș am făcut. Așa am putut să fac acoperișul, n-am vrut să fac dita mai ca să nu deranjez vecinii. Bun. Aici este satul în care locuiesc. Stați un pic să vă arăt. Deci aici o să fie satul unde locuiesc. Da, și locuiesc. Bun, aici este piscina care nu este deschisă încă. Și dacă vreți putem să tragem un ochi aici peste gard. Dar s-a anunțat la știri la noi aici în sat că o să se deschidă în aprilie parcă. Bun, aici este o zonă unde se schimbă lumea și haideți să vă mai arăt ceva. Aici este un restaurant de lux. Bun. Și aici e o grădină de flori unde a plantat-o cei de la magazin, care magazinul este aici. Bun, la etaj este un fel de supermarket pentru electrocasnice. Eu nu chiar le-am luat de aici, dar eu le-am dat comandă. Aici este școala, cele 3 cuși de la cele 3 școli. Cam așa arată sala de clasă. Aici avem și tabla. Și după cum o să observați, aici este clopotul când se dă pauza. Aici este baia fetelor și baia băieților. Nu pot să vă arăt că o să fie după foarte urât. Că școala asta nu mai a fost de ani de zile curățată, dar aici este orașul unde îmi schimb eu cutia de gaze. Aici este biserica unde am lucrat. O să vă duc și în podul bisericii, chiar dacă e noapte, nu e creepy. Nu vine niciun zombie. Oamenii s-au băgat la casele lor. Apropo, eu sunt singurul care locuiesc în sat. Oamenii din această comună locuiesc ori mai acolo, dar mai departe de sat. Dar eu sunt primul care o să locuiesc aici. Bun, o să vă duc în cimitir. Așa. E foarte creepy, mai ales că e și seară. Și Adam, fac video. Așa. Acum o să vă duc și în interiorul bisericii. Cam așa arată. Aici e altarul. Evident e cu tavan. Că v-am zis că am lucrat foarte mult. Și după cum v-am promis, o să vă duc în podul bisericii. Uitați cam acolo la ușița aia. O vedeți? Stai că vă aduc acum. Deci la ușița asta o deschidem și intrăm în podul bisericii. Aici este crucea nouă unde o să o montăm. Avem o cruce de lemn.
Dar e o cruce de, să vă zic, sticlă, care o să o montăm, cred că mâine, poimâine. Bun, așa arată biserica. Este foarte frumoasă. Uitați crucea, care o să o schimbăm. Și acum, ca să vă fac o seară minunată de videoclip din acest oraș, o să vă duc în casa mea cea mai veche, în prima mea casă, care trebuie să sărim gardul de la Coteț. Bun, aici este. Aici a fost locul, dar s-a acoperit de iarbă. Aici este niște țevi, dar nu știu de ce. Așa arată spatele la Coteț. Uitați-vă. Deci aici cred că era, nu știu exact, că nu mai mi-aduc aminte. Dar uitați-vă câtă iarbă s-a depus. Eu n-am făcut asta. Și o să ne revedem în episodul 3.